Bună dimineața! Tati respira aer curat de pădure. Suntem în drum spre grădină. Este 11 deja, ce bună dimineața! Dar băieții s-au trezit dimineață, au fost la târg, au luat pește și acum mergem să facem grătarul. Suntem foarte curioși ce găsim în grădină, că n-am mai fost de o săptămână. Și astăzi dar vlog la... Nu s-a mai întâmplat nimic. Și... vă luăm cu noi, facem un grătărel, vă mai arat roadele prin grădină și sper să vă placă și vlogul de astăzi. Primul lucru și-a dorit în leagă, în acesta l-am cumpărat noi de ziua lui. Și cum a plouat, n-am apucat să rapu, n-am apucat să se dea. Tati a pornit drujba să taie lemnele pentru grătar. Și acum o să plec și eu în explorarea grădinii, să vedem ce s-a mai copt, să vă arăt și vouă. Grădină? Graurii erau grămadă pe strugurii noștri, așa că astăzi cred că o să-i culeg. Tot au mai scăpat. Au mai scăpat. Anul trecut nu... Anul trecut n-am mâncat nicio bobiță, că mi-au mâncat pe toți. Și mai avem câțiva. Ia uite aici, Alex. Wow, sunt multe. Cum sunt? Bine. Vezi să nu-ți intre asta uscat în ochi, da? Trebuie să fii atent când culegi. S-a uscat, mami, la toamnă îl tăiem. Și o să iasă altul nou în locul lui. Wow, dar ce zmeurică mare! Ia uite ce mare! Ia poftim! Îmi arăți cum sari în trambulină? Am sărit! Ai sărit deja, nu te-am văzut! Aici în seară s-au mai copt vreo câteva roșii. Să le adunăm. Castraveții au foarte multe frunze, dar nu mi-au făcut foarte multe flori, dar castraveți nu prea au făcut. Foarte puțin am mâncat de aici. Și niște ardeiuți. Ardei, nu știu dacă sunt iuți. Cred că ăștia așa mai lunguți așa, nu știu dacă îi vedeți. Cred că ăștia sunt lungi, s-au și stricat. Dar asta e. Asta aici am găsit astăzi. Ăsta, nu știu cum de s-a nimerit, galben. Puține roșii. Zmeura, am mâncat Alex jumătate de castron. Eu am mâncat mure. Și avem de seară de o salată acasă. Ce papi tu acolo? Gustărica? Ai păpa și zmeurică? După aia poate iesi ceva la funduleț. Și după ce vrei să facem? Ce facem după? Activitate. Vrei o activitate? Uh-huh. Și apoi ne dăm iar în leagă și în trambulină? Uh-huh. Până e gata peștele, da? Uh-huh. Vai ce cald e astăzi, ție ți este cald? Băi, nu-i cald, mă. Da, dar și Alex îi curgă ape din păr, dacă are părul lung. Uite ce am obosit. Ce crezi cum mai ai de făcut? Capul mai ia peste fotul. Capul? Mm-hmm. Pot să fac și eu? Te-ai zic? Mm-hmm. Vrei să iau altul? Nu, eu vreau. Cum îl facem la față? Eu vreau verde. Verde, ok. Tu? Eu pot să-i fac mâinile maro? Dai hai, zi aici. Negru, pot? Mm-hmm. Ok. Poți să-i fac nasul veche? Da, dacă tu vrei.
Ce nas simpatic verde are. Vrei și tu nasul verde? Nu? Așa mi se ia mai la nicio. Uite nasul. Verde. Tatia. Asta ce număr e? 3. Unde sunt 3 biscuiți? Acolo? Da. Trage dungă la ei. Așa. Fete, asta e așa. Ușor pentru mine. Asta e ușor pentru tine? Ia să văd, asta e numărul? 4. Unde sunt 4 biscuiți? 1, 2, 3, 4. Așa. Și asta e numărul? 6. Unde sunt 6 biscuiți? 1, 2, 3, 4, 5. Mai număr o dată. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aha! Acolo sunt 6 biscuiți. Mai am cuțit aici? Foarte bine. Uite acolo, tata de mic. Ia uite aici. Sunt 3 desene la fel și unul care este diferit. Știi să-mi spui care? De exemplu aici. Aici este el care ține o înghețată. Aici este maimuțica și ține o înghețată. Ce culoare? Iar aici? Iar aici? Care este diferit? Asta. Nu mă. Asta, roz, sunt la fel. Care este diferit? Care nu-i la fel. Roz e la fel cu roz și cu roz. Care nu este la fel, nu mai are nicio pereche. Așa este. Înghețata galbenă. Uite, băiețelul cu înghețata galbenă nu are pereche. Îi facem un X. De sus în jos, de sus în jos. Foarte bine. Ia să vedem aici ce este diferit. Care nu e la fel cu toate celelalte tablouri. Fete, așa este. Facem un X. Ala nu este la fel. Așa. De sus în jos și în partea cealaltă. De sus în jos. Foarte bine. Ia să vedem la fetiță. Ce nu este la fel? Hai la asta prima. Asta este litera D. Are o burtică așa mare. Vrei să o scrie aici? O liniuță. Așa, și o burtică. Foarte bine. Iar asta este? A. Știi să scrii A? Clar, că e numele tău. Începe cu A. Așa. A. Iar asta? F. V. Știi să-l scrii? Două linii care se unesc. Așa și încă una în partea cealaltă. Uite, una așa și una așa. Așa e, scrie V. Și asta? Ce literă e? E. Știi să scrii cu E? E, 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 E. E, E, scrie. Acum scrie aici, Alex, că tu ai făcut planșa asta, să știe toată lumea că e făcută de tine. Nu? Și la grădiniță ne semnăm pe planșele care le faci, nu? Te semnezi. A, apoi? L, și apoi? Și ultimul? Foarte bine. Cel mai mult, da? Ce număr e primul? 2. Și care obiecte sunt doar 2? Ce sunt alea? Titare. Am mai găsit doar 4 peștișori mititei. Da, pentru noi sunt buni. Și mămăligă. Yummy, yummy. Gata. Bun. Și eu cred data trecută când au fost cam uscați, nu prea mi-a plăcut. O spun. Deci pune numai cine vrei. Sugem burta.
suntem la televizor, tati. Wow, care pește îmi vrei tu? Din Oceanul Pacific? Asta? Ok, apa! Ăla mic pentru Alexucu. Ce vrei? Pește. Fișu? Pește. Fiș sau pește? Pește. Fiș. Nu pește. Fiș. Pește. Fiș. Nu pește. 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 Mai ușor fiș. Dar vezi că frige, da? Și dacă găsești os, știi ce ai de făcut. Dai jos. O, da, ce frige. Da, o dată am găsit-o. Așa e, mami n-a fost atentă și l-ai găsit tu, nu? Lecăr, lecăr. E lecăr sau nu e lecăr? Cantatează. Cum așa, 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 mă? Bun. Iau să fac tuturea. Așa bun e? Ți-a fost doar de pește, nu? N-am mai mâncat de mult. Îmi dă energie să facem treabă după aia. După aia avem treabă de făcut. La jos și tu pe tati să tai iarba? O te duci cu mare și o adunați mere. Sau merge să adună mere. Ia mere. Ok. Nu știu ce o tai iarba. Trează oriunde. Uite, a trecut cineva. Ia, acum nu mă mai păcălești, tati. Acum nu mă mai păcălești. Vine cineva. Avea și el mă în mână. Dă-i puplu, tati. Te ține de păr. Mai punem 2-3 bolovan pe partea asta ca să... Abia ți-am mâncat și eu m-am întins un pic pe șezlong, sincer. Am stat așa numai în picioare și în funde, mă doare și burtica și m-am așezat puțin. E ora 2, de la 3 are voie tati că vrea să taie iarba. Iar eu cu Alex o să mergem să culegem niște mere. Vreau să vă arăt puțin grădinile de aici, din împrejur, cum mai au și alții. Mi-a cules tati strugurii și mi-a scos toți morcovii. Și acum vă dați seama că n-avem beci să-i ținem. Dar m-am gândit eu la o soluție să fac cu ei, o să vedeți când ajung la casă. Da, îi toc la roboțel și îi bag la congelator în punguțe, în vid și apoi iau numai cât îmi trebuie și pun direct în mâncare. Și Alex a pregătit cu coșulețul să mergem la cules de mere. Tati s-a apucat de iarbă. Și apoi mă apuc și eu de editat, că altfel nu reușesc să postez de seară. Ia și tu și papă una. Nu vrei să papi? De ce? Ia și tu una. Din gutuiul ăsta anul trecut am făcut gem de gutui. Avea o creangă care dădea aici în stradă și eu le adunam pe toate astea de pe jos.
Dar se vede că e cam neîngrijit. Nu știu dacă vine cineva. Și anul ăsta o să cer voie, o să le scriu o scrisoare să-mi dea și mie. Le dau câteva borcane dacă vor. Doamne, ia uitați și la mărul ăsta ce bogat e, că are toate crengile la pământ. Am încercat să-l susțină, dar wow, câte minunată e natura. Cum fac păsărelile, Alex? Fifilit, fifilit. Punem și noi în grădină? Da. Au crescut bostanii în copac? În măr? E 4 și ceva, în sfârșit a terminat și tati iarba. Și ce nimic interesant nu s-a mai întâmplat, așa că o să închei vlogul aici, ca să am timp să editez, să postez de seară. Și ne vedem mâine. Mâine vrem să mergem împreună la biserică, așa că nu ratați vlogul de mâine. Pa, pa!